aude? Alex? 2. 1, 2, 3, 4. Asta la mijloc? Faci și eu, ce? Bună ziua, bine v-am găsit. Am venit la Timișoara pentru a rezolva chestiuni ce țin de Ministerul Justiției. Am venit împreună cu doamna secretar de stat Safta de la Ministerul Justiției. Mulțumim doamnei prefect pentru faptul că ne-a primit și mi-a făcut plăcere să o reîntâlnesc, dat fiind faptul că în perioada cât a fost la guvern, ne-am cunoscut la guvern, nu înregistrat, eram și vecin de scară. Nu-i prima dată, evident, când vin în Timișoara. Eu am venit în Timișoara, mi-e greu să spun de câte ori, dat fiindcă am colaborat și colaborez foarte bine cu colegii de la Facultatea de Drept. Prima vizită pe care am făcut-o a fost la penitenciar. A fost la penitenciar, ca ministru am vizitat multe penitenciare din țară și în programul de guvernare există un obiectiv constând în construcția, înființarea unui număr de 15 arhive naționale, arhive pe care să le construim la nivelul fiecărei curți de apel. Deci 15 curți de apel, 15 arhive în care să arhivăm, să depozităm documentele din domeniul justiției, actele din domeniul justiției, de la judecătorii, de la tribunale, de la curtea de apel, care le arondează judecătoriile și tribunalele, cum este la dumneavoastră pe raza celor trei județe pe care le arondează. De unde această nevoie de a construi arhivele? Cred că le știți tot la fel de bine ca și noi, din faptul că judecătoriile, tribunalele, curtea de apel, din faptul că parchetele aferente de la judecătorie, tribunale, curs de apel, au documente care, potrivit legii, trebuie păstrate în arhivă timp de 90 de ani. Ori 90 de ani, vă dați seama câte sunt acum, dar câte se adună pe parcurs și ele trebuie depozitate în condiții corespunzătoare. Cetățeanul care are nevoie de documente să aibă un acces facil, un acces sigur la respectivele documente pentru a-și valorifica drepturile care sunt consemnate acolo în respectivele documente. Prin urmare, când am propus la guvern acest obiectiv, înființarea acestor arhive, am pornit de la realitatea că sediile actuale ocupă mult spațiu pentru arhivare, că documentele sunt păstrate necorespunzător și că timpul e mult, 90 de ani, și că ne trebuiesc aceste arhive pentru a elibera din spațiile actuale, pentru a garanta arhivarea, depozitarea corespunzătoare și, repet, pentru ca beneficiarii cetățenii să aibă acces la documentele de care au nevoie. Și atunci am prins în programul de guvernare acest obiectiv. Avem banii care vin dintr-un proiect de îmbunătățire a serviciilor judiciare, un proiect finanțat de către Banca Mondială. Avem bani, avem aprobarea Băncii Mondiale, ne mai trebuia terenul necesar ca să trecem la faza de documentare, de, mă rog, o obținere a avizelor, proiect, construcții. Și atunci
La Ministerul Justiției, din Ministerul Justiției face parte și ANP-ul, Administrația Națională a Penitenciarelor. Penitenciarele, de regulă, au terenuri generoase la dispoziție, chiar dacă spațiile de cazare nu sunt întotdeauna sau toate corespunzătoare, și am făcut apel la Administrația Națională a Penitenciarelor, la directorii de penitenciare, să ne pună la dispoziție terenuri corespunzătoare pentru construcția arhivei aferente curții de apel. A fost la penitenciar, am vorbit cu domnul director, sigur, noi ne pusesem de acord, înscris în prealabil, am mers și am văzut posibile locații pentru arhivă, unul aici în Timișoara la ieșire spre Buziaș, altul chiar la Buziaș unde este o secție exterioară a penitenciarului. Vom analiza personal la cald, așa la primă impresie, aș opta pentru un teren de aici, de la ieșirea din Timișoara spre Buziaș, unde penitenciarul are 10 hectare, am înțeles, și din care putem lua 5-7 mii de metri pentru a construi penitenciarul. Așadar, ăsta e principal, arhiva. Așadar, ăsta e principalul motiv pentru care am fost la penitenciar. Sigur, am discutat și alte chestiuni, eventual de transfer prin hotărâre de guvern a unei suprafețe de teren de care în vecinătatea penitenciarului de care dânsii au nevoie, despre schema de personal, despre statele de funcțiuni, despre nevoia de modernizare a spațiilor de detenție și spațiilor penitenciarului în general. Al doilea rând, repet, ne face plăcere să venim la prefectură și vă mărturisesc că îmi face plăcere să mă întâlnesc și cu dumneavoastră. Eu, chiar dacă suntem la Timișoara, informația e instantă în toată țara, ca să rimeze. Eu vorbesc aproape zilnic cu presa, viața juridică e destul de dinamică, viața juridică e destul de provocatoare, cu multe probleme prezente și probabil cu multe probleme viitoare pe care încercăm să le identificăm, să le vedem cauza și să le rezolvăm. Voi avea o întrevedere cu conducerea curții de apel, pentru, sigur, noi știm care sunt problemele, dar ne-am întâlnit și de dată recentă la o reuniune anuală cu conducerile la Târgu Jiu, după care, în măsura în care programul va permite, sigur, voi trece și pe la Facultatea de Drept, unde am venit de zeci de ori la doctorate, concursuri și celelalte, unde suntem în relații colegiale, apropiate cu cadrele didactice, profesorii, după care voi merge la Arad cu absolut aceleași obiective, se va inaugura un sediu la al tribunalului, voi avea o întâlnire cu toți judecătorii, voi merge la penitenciar, dacă programul va permite, mă voi întâlni și cu consilierii de probațiune, noi ne notăm, bifăm cu ce am venit noi, probleme de acasă, de la minister, vedem cu ce probleme plecăm de aici și încercăm să le rezolvăm.